toată lumea, sunt Arcov și de data asta face ceva mai diferit. Nu mai jucăm nimica, vreau să fac un anunț legat de canal. Că știți că am avut acele două serii de Master Stone 2 și încă ceva, Viața unui lup sau cum se numeau, Worldcraft sau cea de genul, nu mai știu cum se chema seria. Că m-am uitat pe nu m-am uitat atât de mult pe canalul meu să văd cum mai e, cine mai dă like și de astea. Dar legat de acele două serii nu vreau să le mai fac, adică Master Storm 2 m-a șters și n-am putut să salvez, adică odată ce știi și să șterg toate datele și trebuie să încep un joc nou, trebuia să fac totul, să am găsit chestii noi, adică puteam să îmbunătățesc atât de mult monștri și am descoperit mult mai multe chestii în Master Storm 2 și n-avea rost să refac iar totul, poate să fie și mai bun și apoi să vă dau explicații. Și legat de cealaltă serie cu lupi sau nu mai știu cu ce era, dar știu că era ceva cu lupi așa, nici pe anul o să mai face pentru că m-a plictisit ideea, adică am level destul de mare, dar mă bag cu diferite chestii și la mâna e jocul, ăsta are grafici slabe. Și din nou înregistrez la o oră destul de târzie, după cum puteți vedea, este 8, aproape 9, da? Și vreau să mai fac ceva, să încep o nouă serie, da, și că asta am avut cel mai important de anunțat, că acele două serii nu o să mai apară pe canal, pentru că nu mai îmi plac să le mai fac și m-am plictisit de ele. Și o să încep să fac serii, iar după cum știți, îmi place foarte mult, sunt pasionat de Pokémon. Dacă n-ați prins desenele mai vechi, eu am auzit și eu de mai mulți astea, am auzit despre desenele astea, mi-a părut interesant și m-am documentat. Și știți că primul videoclip de pe canal este cu Pokémon Gaia, mi se pare, sau ceva de genul, când aveam Aptoide. Ceea ce Aptoide nu vă sugerez să instalați, pentru că vă dă virus. Și atunci am făcut o greșeală de nu mai am șters imediat Aptoide tot, dar am rămas cu Minecraft-ul. Așa, și o să vreau să fac iar o serie de Roblox, pentru că mi-am făcut iar un cont, unde să facem parcururi, să începem mai ales o serie de Pokémon, că poți să te joci Pokémon pe asta, se numește Pokémon Big Bros, dacă vreți să vă jucați și voi. Dar mi se pare că are un bug undeva pe acolo de unde e fosilele, că știți că este un submarin, dacă v-ați jucat, m-am jucat destul de mult, dar nu am ajuns chiar să fac tot, să prind legendari și chestii de-astea. M-am jucat off camera, dar o să încep pe altă lume, o să încep totul, o să iau un starter, o să fac totul cum trebuie. Și, cum ziceam, acolo, după unde e fosilele, o să urmeze un bug, adică sunt o grămadă de lume cu flying type-uri, cu luptă dublă și o să te însoțească rivalul tău. Și asta înseamnă că o să mi se buguiască destul de des și o să trebuiască să fac un anumit hack acolo, dar trebuie să mă duc să mă bag cu el și apoi să mă duc chiar la o poartă. Am să vă arăt eu, poate cândva, când o să fac un videoclip. După cum știți, am mai avut o serie de asta de canal. Am făcut cu un prieten de-al meu care cheamă Alex și da, am făcut o serie cu el, dar am șters videoclipele pentru că n-aveam decât un like care erau de la mine. Așa, și videoclipele nu prea erau apreciate de Pokémon, așa că n-am mai continuat cu seria aia, dar i-aș fi vrut să o continui. Așa că o să continui cu Roblox, mai ales că nu are încă un bug, nu pot să cumpăr Pokéball-uri. Dacă nu pot să cumpăr Pokéball-uri, n-am cum să prind ori legendar dacă cu Master Ball-uri, care eu mă rog, încă n-am ajuns să văd, să pot să iau
un Master Ball într-o zonă. Să nu trebuiască să cumpăr eu, că ar fi foarte iure, pentru că pot să cumpăr decât dacă am calculator sau laptop. Ceea ce e destul la iure. Că mă joc pe tabletă și o să-mi dea de-astea ca telefon. Da. Și legat de seria aia o să postez probabil Dash sau o să mai postez Minecraft până atunci. Ce am să mai fac? Am făcut încă un proiect. La Browsters probabil o să filmez chest opening-uri pentru că nu mai am ce să mai fac, adică să vă arăt cum cresc eu sau să fac poate un live. Cam atât am avut să vă zic. Eu am fost Dark Wolf. Ne vedem data viitoare. Bye!